Bună seara! Și bine ați venit! Încă din cele mai vechi timpuri, omul a încercat să dea un sens lumii în care trăiește. Să înțeleagă nu numai lumea fizică, dar și pe cea spirituală. Piatra Neamț nu a fost niciodată doar un târg, ci și adăpostul dezvoltării diferitelor forme de chimie. O legendă nescrisă spune că această esență a apărut pentru prima dată într-o casă de stâncă, locuită de către o bătrână vrăjitoare, pe nume Dochi. Într-o zi, baba găsește, în pustietatea muntelui Ceahlău, o fetiță abandonată. Bătrâna o ia și o crește ca pe propriul copil. Ajuns că la 18 ani, fata începe să sufere de un dor nedeslușit după lumea oamenilor, care îi vlăguiește trupul. Baba încearcă prin toate mijloacele să o trateze pe fată, dar își dă seama că boala ei e de fapt una a sufletului. Înțelegând asta, bătrâna încearcă să creeze un tratament nou, din diferite ierburi, rădăcini și flori, menit să-i aducă fetei tămăduire sufletească și fericire. Dar pe măsură ce leacul este preparat, dorul din sufletul fetei crește. Într-o zi fata nu mai rezistă și fuge jos în vale la așezările oamenilor, fără să știe că leacul fusese tocmai terminat. Baba și ia inima în dinți și coboară și ea în lumea oamenilor. Jos la polele muntelui, o zărește într-un luminiș, alături de un fecior din sat. Își dă seama că fata și-a găsit fericirea fără ea, iar leacul a devenit inutil. Inima bătrânei este cuprinsă de o tristețe atât de cumplită, încât se sfarmă pe loc, iar leacul tămăduitor, pierdut între rămășițele femeii, este acoperit de ninsoare, pământ și uitare. Vă prezint Forever Young Ultimate! Este un produs încă în stare experimentală, dar care întrunește toate efectele celebre ale leacului popular. Liniștea sufletească, fericirea, împăcarea cu lumea și cu sine. Un tratament homeopat extrem de eficient în tratare generalistă, care va fi omologat foarte curând de către Asociația Internațională a Farmaciștilor. Acesta a fost un moment promoțional al sponsorului nostru principal, pe care l-am interpretat eu și colega mea. Urmează piesa de teatru din seara aceasta, Pescărușul, de Cehov. Vă urăm vizionare plăcută. Din păcate, nici eu, nici colega mea nu jucăm în spectacol. Ramona, e aniversarea noastră. E plăcerea mea să-ți iau flori. Haide, doamnă! Nu-mi plac candafiria. E, atunci altă culoare? Portocalii. Portocalii! Cadou pe banii mei. Tu numai la bani te gândești. Dar tu n-ai auzit despre ce vorbeam? De-aia luăm un copil. Păi, tu ai ultimul cuvânt? Ultimul și penultimul și anul. Și de ce? Pentru că eu plătesc întreținerea și chiria. Și și nota asta. Da, și am văzut că nu avem destui bani la noi, cred că ne-ar mai trebui vreo 200 de mii. Ca să... Dacă nu vă deranjează și dacă aveți cumva, eu i-aduc mâine, nu știu. Da, da. Da, sigur, sigur, Vlăduș, sigur, am. Eu chiar zilele astea am schimbat niște euro. Mai vrei? Mai am. Haideți să fie 3 ca să fiu eu sigur și mâine de la cât aveți ore? Azi am fost la teatru. Slavă Domnului că mai ieși tu pe undeva. A fost foarte frumos. Am auzit de un lac care salvează sufletul. E un călugăr de care am auzit și eu. Călugărul Gabriel. Care să scoată diavolul din mine, nu? Doamne, iartă că nu știe ce spune. Diana! Diana! Lasciate un messaggio per Ioana Polenaru. Iar nu răspunzi nevastă. E târziu, te-ai fi culcat. Dar eu îți las mesaje de astea de vreo 2 săptămâni. Eu cred că există cartele de astea ca la noi și la voi, acolo, în Italia.
Și gândește-te, tată, un copil, 8 milioane, 4 copii. Știm, 32 milioane. Credeți că puteți să creșteți un copil? Da, norocul nostru e că Vlad stă, adică lucrează mai mult acasă. Interesant. Și ce lucrează? Scriu muzică. Asta în timpul liber. Altfel lucrează ca IT pe net. Da, și asta. Mai ales IT de, mulțumesc, IT de World of Warcraft. Fumați? Și de ce n-aveți un copil? Din cauza mea. Munca. N-am avut timp. Am vrut să facem un copil la un moment dat, dar m-am angajat. Dar Vlad vrea neapărat un copil în casa asta. Dar eu, mai ales eu, îmi doresc foarte mult. Eu cred că aș fi un asistent maternal extraordinar. Diana, nu știu de ce sunt eu aici. Păi v-a chemat ea, bineînțeles. Da, așa. Dar chiar și așa, un asistent social nu vine în casele oamenilor decât după ce s-au depus o serie de plângeri. La școală, de la profesori, inclusiv de la poliție. Ai fugit sau nu de acasă? Eu vreau doar să te înțeleg. Păi dacă fug eu, cine mai are grijă de mine? Mai. Că e dus să biserică, cu taică, crede nu știu ce leapă, în călugă, e creepy. Când n-aș fi eu. Și medicamentele alea mi le tot de la 7 ani. Da, știu cum e să pierzi pe cineva apropiat. Pierderea recentă a unui soț, a unui părinte, poate provoca... Recentă? Tata a murit acum 8 ani. Doamne, nu am spus că vreau să-mi dau copilul la orfelinat. O să am și eu grijă de ea. Doamnă, e o soluție pe care vă prezint, luând în considerare situația deja existentă în această familie. Doamnă, nu o luați! Poate spune unică fata ai fost dată, dar eu sunt sigur că se face bine. Deci mi-e așa rușine. Vai de mine, dar cine spune că ai fost dată? Vorbește lumea pe la biserică, eu le-am spus că nu. Dar de unde știu ei ce are fac? Eu le... Nebuna m-a închis aseară în casă, am fugit și azi m-am trezit cu o asistentă socială la ușă. Nu vă duce? Ce mișto, dar n-am bani. Nu, stai. Stai să lucrez. Da, ți iau acum. Gabriel? 0723 4538. O lună? Nu. Tu ai nebunit. Eu înțeleg că merge bine, dar o lună? Păi ce zic lui tanti Florica? Ea e Felicia. Hai spune-mi dumneavoastră câți ani ai. Oh, bravo! Bună, Felicia, Vlad. Poți să mă uit și eu? E al meu! E un parfum, am găsit când mă jucam. Da, mamă, e un miracol. Scrie așa. Gabriel. Și era și un număr de telefon. Iartă-mă, mamă, n-am Tatăl știut că... tău mi-a trimis răspunsul la ceea ce căutam. Cum să dau de părintele Gabriel? Vorbește cu noi, Diana. Vreau să spun asta de mai de mult, dar n-am știut cum. Din cauza asta nici nu vreau să vorbim așa cu telefon. Poate e mai bine. Eu nu mai întorc în viață. Am întâlnit aici un om minunat. Știi și tu că lucrurile nu mergeau între noi. Îmi pare rău. Nu vreau să folosesc cuvinte mari, dar fiind unul din specialiștii care a testat acest remediu, voi repeta ceea ce a constatat și domnul dr. Weizsäcker în 1880. Pentru o ființă umană, este modalitatea cea mai bună de a se apropia de perfecțiune. De aici motoul nostru. Forever young, forever natural. Acesta a fost un moment al sponsorului nostru. Urmează piesa Hamlet, William Shakespeare, care, din păcate, nici eu, nici nu știu. Inima se dilată, se contractă. Se dilată, se contractă. Se dilată, pa! Și crap. Astea nu sunt prostii. Sunt certificate de Asociația Internațională a Farmaciștilor. Puteam să-ți fac discount. Dacă nu mă știți eu, o să rămâi singur, o să mănânci prost și o să mori.
Felicia, te rog foarte mult să ai grijă unde îți pui lucrurile, bine? Să nu ne împiedicăm de ele prin casă. Bine, îmi pare rău. Nu, măi, nu trebuie să-ți pară rău. Nu te certam sau ceva de genul ăsta. Nu vreau să crezi că te certăm, bine? O să urlu dacă nu-mi dai ceva de mâncare. Hai să mâncăm. E italian și îl cheamă Roberto. Nu. Îl cheamă Marco. E italian și mănâncă macaroane. Adică macarona. Am spus să tăcesc din gură. Ciu! Tu mă băteai. Eu te băteam? Am dat eu vreodată în tine? Nu vorbeam niciodată. Nu pot să-ți dau așa ceva, mamă. Am încercat eu. Și e foarte rău. L-am văzut pe Satan. Diavolul ne pune la încercare. Fata mea este numai opera Satan. Tu îmi distrugi viața, mamă, tu, nu Satana! Nu vorbi așa cu mama ta. Te omor cu mâinile mele, te omor! Da, zici pedepsită. Nu mai ai voie nici aici. Las că te eliberezi eu. Ăsta e și cablul și internetul ăla. De acolo înveți tu toate tâmpeniile astea. Dacă faci așa ceva... Dau foc la casă, ai înțeles? 2, 3 și... Vreau suc. Nu stau. Vreau mâncare. Nu avem. E foame. Joacă-te acolo. N-am cu ce să mă joc. Treaba ta, stai pe loc. Televizor. Fără sonor. Vreau suc. Ce se întâmplă aici? Vreau mâncare. Felicia e genială, cântă. La plăcinte cu spanac, nu te-ai fi gândit în viața ta. I-am ar fi făcut mai bine. Nu se taci! Mai bine mă cumpărai din oraș. Ce faci? Unde pleci? Pe mine m-ai văzut din prima clipă în care m-ai văzut. Ai zis că sunt prea scumpă. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Pe tine chiar te-am iubit. Unde pleci? Ce faci? Unde pleci? Unde plecați? Ce faceți? N-am divorțat încă! Deocamdată n-am cerut serviciul medicalul. Vă rog să mă sunați să discutăm despre asta când aveți timp. Mamă! Eu l-am scris! Ok, a fost o glumă, mamă! E mai bine să nu asculti ce spune în momentele astea. Doamne, apără-ne să faci și Nu te speria, fetița mea. Când o să termin, Satana o să iasă din tine. Până atunci lupta, fetița. Fugi de ochi dintre ochi, de picătură din spitecătură, fugi de ochi, din spitecătură, din ochi, din spitecătură, O veste foarte bună. Diseară o să cântăm în public. Mi-e frică. Trebuie să fie frică înainte, ești foarte bună. O să fii ca o prințesă. O să mă îmbrac în prințesă? Da, și o dăm o prințesă. Lășița mea de prințesă, aș vrea să fie albă. O să fie bine, o să fie foarte bine, o să vezi că o să vină foarte multă lume și o să ne placă. Felice, o să ajungi celebră. Păi acum nu mai am decât pe ea și pe frasă. Pe restul i-am vândut. Legal poți să crezi. Problema e cât îmi dai tu să nu ia. De ce mă șantajezi? Nu. Nu. Cer ce e al meu.
Bun. Bine. O să mă ia ea. Îmi place ea. Mai iubito, nu te ia nimeni, nu-i las eu. De ce nu ești tu tatăl meu? Uneori am impresia că singura soluție ar fi dacă taică mi s-ar scula pe bune din morți și ar spune odată să-și vadă de treabă și să mă mai fut atâta la melodie. Nu, Diana, nu vorbi urât. Dacă îmi pierd slujba, mâncarea, dulciurile, sucurile, ne costă prea mult. Ce vreau eu să zic e că... eu cred că trebuie să o dăm înapoi. Am dat-o deja. Rămâna, am îmbrăcat-o în prințesă, trebuia să o vezi. Toată lumea se ridicase în picioare și dansau. Bun, și? Și la sfârșit a venit la mine un tip și mi-a zis că e de la București, mi-a zis că e producător de muzică, da? Și că îi place foarte, foarte mult cum scriu. Mi-a zis că are niște informații și că îi place și fetița, înțelegi? Bun, și-a luat-o el sau tu? Nu, faza nașpa e că acolo n-a venit numai producător. A venit și asistenta socială, să-mi bag picioare, nu e de oraș de căcat. Fata stă la ea în seara asta și de mâine... Alo, Mioara? Da? Sunt eu, George. Mioara, nu vreau să te sperii, nu e un vis. Am încercat de mult să te sun. Cine-i la telefon? Vreau să mă asculți un pic. Știu că nu e vocea mea. Eu o să închid acum, ați greșit numărul. Mioara, există o lume de apoi din care te poți întoarce reîncarnat. Mioara, nu închide. Îți mai aduce aminte de inelul pe care ți l-am dat la nuntă? Pe care l-ai îngropat cu mine? Doamne Sfinte, tu ești? Îți va veni greu să crezi, dar Diana e mai sănătoasă decât tine. O să te rog să faci următoarele lucruri pentru fata noastră când se va întoarce acasă. Primul lucru este, dă-i mai mulți bani, nu o mai încuia în casă și nu o mai întreba mereu unde a fost. Să nu mai încui? Da. Dar tu știi ce a făcut? A încercat să mă omoare și pleacă mereu de acasă. În al doilea rând, nu o mai exorciza. Nu sunt de acord cu așa ceva. Pare da. Și în al treilea rând, ai grijă să ajungă la o facultate bună din București. Facultate în București. Da, să nu rămână cumva în Piatra. Să nu rămână... Dar ce e rău în Piatra? Păi dacă merge la București, poate nu o să fie ca pițipoancele alea care se duc în Italia și uită de soțul lor. Și acum te interesează ce se întâmplă cu Diana după ce ne-ai părăsit amândouă. Știi că mi-am spus niciodată? Cum m-ai înșelat? M-ai plecat de acasă. Am vrut să par un sfânt în ochii ei. E important pentru o fată să creadă în tatăl ei. De ce m-ai înșelat, George? Mereu am vrut să te întreb asta de mine. Poate atunci aveam nevoie de cineva care să mă înțeleagă. Știi, veneam acasă și vorbeam despre una, despre alta, dar nu se întâmpla nimic. Și ea citise mult. Și noi vorbeam despre cărți, despre muzică. George, tu n-ai citit o carte în viața ta! Dar Mioara, fata a crescut. Într-o bună zi o să plece de acasă. Și eu vreau să știu că are o mamă până atunci. Anii 90 au fost o gaură neagră în istoria găsirii leacului. Acesta ar fi fost uitat cu totul dacă n-ar fi existat foarte recent 5 minute miraculos. Nu o să le înțeleg pe astea care cândau cu nasul de Italia, acum cred că l-au apucat pe Dumnezeu din picior. Nu i-ar fi rușine femeie la 50 de ani să facă. Dar nu e vina ei. Dacă aș fi fost în locul ei, și eu m-aș fi lăsat. Spuneți că Diana nu e acasă. Nu, a plecat aseară și speram să se întoarcă. Ciudat. Știți, eu am vorbit cu ea chiar ieri. Știu. Am auzit-o aseară la tine. Aș vrea să merg la ea acasă. Nu cred că e o idee. Mă duc și îi duc copilului o ție de jucărie. Ce faci? Îți ofer un contract cu buget nelimitat, Vlad. Vlad, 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 Vlad. Incredibil! Tu ai auzit? Medici a insistat să vină înapoi, dar eu am stat și m-am
Știu deja. Ești libertatea mea. Mamă, nu voi mai pleca. Știu deja. Știu deja. Ioana? Eu m-am tot gândit și mi-am dat seama că tu ești soțul meu iubit. Eu m-am tot pensat-o și am realizat-o. Solo tu ești il mio marito amato. Suflet într-un cal cu rezultat dubios. Suflet visând, pulbra de far, poate pierdut ca un bormone. Sufletule, după furtună, vino să vezi în sufletul meu, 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 în sufletul meu. Am putea crede că leagul magic ar avea un efect ca cel tocmai prezentat. De fapt, în realitate, lucrurile au stat puțin altfel. Ce-a spus? A luat tu taică-su. Nu putem să mai facem. Enamorat. Să știi că n-a fost niciun producător la concert. Știam. Lasă că o scoatem noi cândva la capăt. Am întors. Există încă presupunerile că flaconul fetiței conținea leacul pierdut odinioară. În realitate, lucrurile nu s-au întâmplat așa. Ceea ce lasă deschisă posibilitatea ca leacul să nu fie avut niciun efect. Bună, mamă! M-am întors! Mamă! Diana? La ora 21:40, mirosul a dispărut din oraș și odată cu el și ideea că leacul magic ar fi existat vreodată. 60 de secunde mai târziu, directorul executiv al firmei Forever Young semna actul de intrare în lichidare al companiei. Nu se știe încă ce s-a întâmplat cu profesorul Ion Poenaru. Însă cercetările minuțioase ale poliției consemnează că în apartamentul acestuia din cartierul Mărăței nu există urme de infracțiune. Sunat în Torino, soția lui nu a fost de găsit. Singurele relatări care ar putea aduce un pic de lumină în acest caz au fost clasate de anchetatori ca fiind neplauzibile. Se pare că doi locuitori din blocul de vis-a-vis jură că l-ar fi văzut pe Ion Poenaru zburând împreună cu o femeie de la balconul blocului său și pierzându-se dincolo de muntele Ceaclă. Acesta a fost un ultim moment publicitar al fostului nostru sponsor. Urmează piesa Faust, o adaptare după Goethe, în care, din păcate, nici eu, nici colegul meu nu jucăm.